în episodul de azi din Romontania. Sărim, ne aplecăm, iar la final ajungem sus. Ne aflăm în Bucovina, la poalele munților Călimani, la o cazare destul de izolată, care se numește Haitaland, are 4 căbănuțe, iar noi ne aflăm acum la cea mai izolată din ea, care se cheamă Sihastru. Am ales locul ăsta pentru că este o poartă de plecare către câteva trasee din spectaculoșii munți Călimani. Dar până acolo, haideți să vă arătăm mai întâi cazarea. Ăsta este interiorul. Cabana este împărțită pe 2 nivele. În partea de jos este zona de living, unde sunt 2 scaune și o banchetă de unde ziua se poate vedea peisajul, iar noaptea stelele, pentru că asta am făcut în fiecare noapte, am avut noroc. Aici 3 nopți am stat și în fiecare noapte am văzut cerul înstelat. Aici este și o sobă, unde îți poți face focul ca să te încălzești iarna. Avem și frigider, aparat de cafea, fierbător de ceai și avem și baie. Chivetă WC, duș cu apă caldă de la boiler. Arată destul de ok pentru o cabană atât de izolată. Acum hai să vă arăt și etajul de sus. Aici avem o saltea. Avem un geam care se deschide și prin care la fel se văd stelele noaptea. Avem prize, lumini. A fost destul de confortabil să stăm aici 3 seri. Din apropierea cabanei începea și traseul pe care urma să-l facem. Asta este startul traseului. La finalul satului Gura Haitei se face dreapta, iar apoi sunt marcaje care duc până la începutul traseului turistic 12 Apostoli. Poate că ar trebui să fie marcată, iar startul este chiar unde e poarta aia de acolo. Partea de început a traseului a fost linia prin pădure, acum traseul devine mai abrupt și cred că după ce vom ieși din pădure vom ajunge la o porțiune de belvedere asupra întregii văi. Munții Călimani sunt cei mai tineri munți din țara noastră. Ei au fost formați în urma unei erupții vulcanice acum milioane de ani, fapt care a dus și la apariția celor 12 apostoli pe care vom vedea un pic mai târziu mai la deal. Mai multe informații puteți găsi pe panoul de acolo. Sunt mai multe asemenea panouri informative pe parcursul traseului. Încă de la stână, panta a devenit din ce în ce mai abruptă și se urcă în ritm susținut, nu criminal, dar susținut, cam o jumătate de oră, o oră. Și noi încă urcăm. Se pare că mai avem puțin până în vârf. Sau cel puțin până intrăm în pădure unde o să fie umbră din nou. Am ajuns în partea umbrită a pădurii, iar în spatele meu se află un panou informativ cu urmele pe care le lasă în pădure viețuitoarele de aici. Cerb, lup,
urs, cocoș de munte în Munții Călimani. Am ieșit din pădure și acum suntem foarte aproape de capătul traseului. În zare, la niciun kilometru, se pot vedea cei 12 apostoli. Avem puțin de mers prin șnepeniș și ajungem și la ei. Hai! Asta e finalul traseului de astăzi, vârful 12 apostoli, cei mai tineri munți din România. Sunt munți vulcanici cu căzi de magmă care au ajuns în locul ăsta și de-a lungul milenilor au fost modelate de vânt și de ploaie. Cele mai spectaculoase sunt Mareșalul și Moșul, care avea pe 3 laturi diferite, 3 fețe diferite. Dacă e așa sau nu, vă las pe voi să decideți. Silvia a fost mai puțin comunicativă decât de obicei pentru că o doare gâtul destul de tare. Cu toate astea o să o las pe ea să tragă concluziile de final. Cum ți s-a părut traseul, că dificultatea a fost greu? Nici prea, nici foarte. Ai recomandă și altora să facă traseul ăsta? Ok, deci aveți un da din partea ei care e un critic foarte dur, așadar un traseu care merită făcut. Zona e superbă, cu foarte multe piscuri, vârfuri, dealuri împrejur, priveliști frumoase. Până data viitoare, la revedere!